Bună ziua, bine v-am regăsit la emisiunea Sănătate și Prevenție. Invitatul emisiunii de astăzi este domnul dr. Ștefan Busnatu, care ne va vorbi despre aritmiile cardiace și despre infarctul miocardic. Aritmiile cardiace sunt anomalii ale sistemului electric al inimii, în care inima bate mai repede sau mai încet decât în mod normal și în anumite cazuri bate cu irregularitate. Vă rog să ne spuneți, domnule doctor, cum se clasifică aritmiile cardiace. Salut, Mona! Vă mulțumesc foarte mult pentru invitație și mă bucur foarte mult să văd că sunt emisiuni care promovează sănătatea, promovează stilul de viață sănătos, generează educație pentru pacienți, pentru că educația asta e foarte, foarte importantă pentru a face cu adevărat prevenție, mai ales dacă discutăm de situația actuală. Prevenția devine mai importantă decât era și până la momentul actual. Bolile cardiovasculare sunt frecvente în populație, o foarte mare parte dintre ele sunt datorate și de aceste aritmii. Pe înțelesul populației generale, o aritmie constă într-o palpitație atunci când e resimțită. Pentru că inima are un centru electric din care trimite niște impulsuri care ajung să se transmită în tot mușchiul cardiac și în momentul în care s-a transmis complet impulsul la electric, generează o contracție. Practic, pompa împinge sângele. În mod normal, generarea asta a contracției e regulată. Tocmai de asta ritmul cardiac normal este un ritm regulat. În condițiile în care, din diverse motive, impulsurile electrice nu mai pleacă în mod regulat sau sunt generate din alte porțiuni ale inimii decât în centre de comandă principal, atunci apar aceste manifestări care sunt intitulate palpitații în termeni laici sau aritmii în termeni medicali. Aritmiile, așa ca și clasificare, sunt de mai multe forme. Ele sunt clasificate, după cum vă ziceam, și de locația în care sunt produse. Sunt clasificate și în funcție de ritmul pe care îl produc, dacă e un ritm accelerat, dacă e un ritm care e foarte, foarte lent. Și e o discuție care e destul de vastă. Cred că ar fi foarte util așa dacă ar fi să discutăm la un nivel de inteligibil, să o luăm pe fiecare variantă în parte. Un ritm cardiac normal e cuprins în general între 60 și 100 de bătăi pe minut. Și asta îl puteți decela oarecum și cu două degete pe care puteți să le aplicați pe artera radială, care circulă pe fața internă a mâinii, pe zona laterală, și atunci se pot palpa, efectiv se pot simți bătăile cardiace și prin măsurarea lor timp de un minut, practic, ajungem să decelăm ritmul cardiac. Totodată și prin decelarea regularității acestora, un pacient ar putea să-și dea seama dacă e regulat sau neregulat sau dacă e prea rapid. Practic, ce e mai jos de 60 de bătăi pe minut se consideră bradicardie. Bradicardia poate fi regulată în condițiile în care inima persoanei respective e foarte bine antrenată și în condițiile în care e foarte bine antrenată, practic ea reușește să se încarce eficient cu sânge. E ceva mai mare și la o singură bătaie reușește să asigure mai mult necesar decât necesarul bazal al unei inimi standard, ca să zicem așa, și atunci ea bate mai rar. Trebuie ținut cont oarecum când vorbim de încetinirea asta a inimii și de momentul zilei în care ne aflăm. Pentru că e important să se știe că, în general, pentru a susține și activitățile zilnice, pe care le desfășoară o persoană, organismul ăsta are un sistem de autocontrol. Practic, în timpul zilei, bătăile cardiace sunt ceva mai rapide și pe perioada nopții, chiar și la o inimă normală care nu e antrenată, are tendința de a-și reduce numărul de bătăi cardiace, tocmai pentru că organismul doarme, metabolismul nu mai consumă atât de mult și inima bate mai rar. De asta vorbim că în perioada nopții inima poate să ajungă și la un subiect sănătos, la 45-50 de bătăi pe minut în condiții de repaus complet. Acum, dacă avem în timpul zilei 45-50 de bătăi pe minut și nu suntem un sportiv de performanță, s-ar putea să fie o problemă. Pentru că atunci s-ar putea să avem o aritmie, într-adevăr, o aritmie care trebuie investigată, să nu fie o boală a centrului de comandă al inimii, care produce efectiv prin degenerarea în vârstă
incapacitatea de a genera contracțiile astea normale ale inimii. Și atunci vorbim practic de bradicardii, vorbim de aceste încetinire ale ritmului cardiac, care pot fi și ele de mai multe feluri la rândul lor. Așa că, ca și metodă de decelare a unei astfel de bradicardii și, sau unei tulburări de ritm, pentru surprinderea acesteia, de obicei pacientul se prezintă la medic, el se efectuează o electrocardiogramă. Pe electrocardiogramă ar putea apărea anumite elemente care ar sugera patologia respectivă sau efectiv se evidențiază patologia respectivă. De asta e foarte important ca în momentul în care un pacient are o palpitație sau respectiv simte că ritmul e prea redus, pentru că poate să-i genereze și amețeală, poate să-i genereze și, să zicem așa, tulburări de conștiență, episoade de pierdere de conștiență pentru că inima nu mai pompează eficient. La electrocardiogramă, bineînțeles, medicul cardiolog poate evalua situația și poate identifica problema, dacă e o situație constantă. Dacă e ceva care e tranzitoriu, depinde foarte mult de frecvența cu care apare, pentru că există aparate de monitorizare a acestui ritm cardiac și mai mult decât o simplă electrocardiogramă care ține 10 secunde, să spunem cât e înregistrarea. Și aceste aparate se numesc holtere EKG sau dispozitive de monitorizare a ritmului cardiac pe o durată mai lungă. Holterele astea EKG sunt de mai multe forme, pot măsura de la 24 de ore până unele dintre ele, care sunt ceva mai sofisticate, pot ajunge să măsoare câteva luni de zile, chiar și ani, în ideea de a decela o tulburare de ritm. Și acum, dacă tot am discutat de încetinirea ritmului, vorbim și de accelerarea ritmului. O accelerare a ritmului care e cunoscută în populația generală, dar și în limbajul medical ca și o tahicardie, atunci când ritmul cardiac practic e mai sus, de mai ridicat de 100 de bătăi pe minut. Cauzele pentru tahicardii sunt variate. Poate fi o dereglare a centrului de comandă, cum vă ziceam și mai devreme, când era relaționată cu încetinirea ritmului, sau preluarea unui alt impuls electric din altă zonă, care practic reacționează anormal și declanșează accelerările astea de ritm cardiac. Pe de altă parte, e foarte important de știut că manifestările astea pot fi datorate și unor dereglări în organism, în echilibru, ca să zicem așa, în echilibru hemoglobinei din sânge, adică a globulilor roșii. În condițiile în care un pacient este anemic, nu are suficientă hemoglobină în organism, necesarul de oxigen fiind ridicat, automat inima trebuie să pompeze mai mult, mai repede, pentru a asigura necesarul efectiv de sânge. Totodată și dacă avem un dezechilibru la nivelul glandei tiroide, cum ar fi o hipertiroidie, când există o funcție accelerată a glandei tiroide și se produc foarte mulți hormoni tiroidieni, și prin acest mecanism, practic, pot fi generate ritmuri accelerate, ritmuri care pot produce aritmii și senzații de palpitații la nivelul subiectului. Acum o să vă las să mă mai întrebați specific, pentru că eu dacă încep să vorbesc foarte mult și o să am o discuție, o lecție, ideea foarte lungă și foarte greu de digerat, și mai bine să mă întrebați specific elemente pe care să le discutăm pentru a înțelege oamenii chestiunile esențiale în care sunt vizate pe subiectul palpitațiilor. Așa cum ați spus, ritmurile cardiace anormale se pot produce și în cazul unei inimi sănătoase. Vă rog să ne spuneți care sunt complicațiile aritmiei cardiace. Complicațiile sunt variabile. Ele pot fi de la o simplă simptomatologie supărătoare, în condițiile în care un pacient efectiv doar le simte și având o sensibilitate crescută pentru bătăile cardiace, ele ajung să fie deranjante și efectiv îți perturbă calitatea vieții, până la se ajunge efectiv la tulburări de ritm cu caracter malign, se numesc ele, care conduc practic la stopul cardiac, pentru că inima fiind într-o accelerare extrem de rapidă a ritmului cardiac, nu mai reușește să pompeze sângele și atunci practic organismul intră în hipoxie și într-un final intră în stop cardiac.
Lucrurile sunt destul de variabile. Aici, când vorbim de complicațiile astea, practic revin și fac referire la necesitatea efectuării investigațiilor atunci când simțim că avem palpitații sau efectiv simțim că anumite lucruri nu sunt în regulă, pentru că asta este partea foarte importantă. Monitorizarea Holter EKG, practic în condițiile în care surprinde episodul de palpitații, poate indica medicului și pacientului necesarul de tratament sau necesarul efectiv de, să zicem așa, susținerea pacientului în vederea coping-ului, cu faptul că, pur și simplu, dacă vorbim de o persoană de sex feminin care e mai slăbuță, în general femeile au o sensibilitate mai crescută la tulburările de ritm și la palpitații, pentru că trebuie să fie cunoscut faptul că cam oricine are niște extrasistole, cum sunt numite simplele palpitații. Doar că unii le simt, alții nu le simt. În condițiile în care sunt deranjante, practic prin faptul că le surprins pe holterul EKG și atunci se certifică și pacientul. Da, la 10 seara am avut un episod de palpitații când m-am întors pe partea stângă și mâncasem și puțin mai gras și în condițiile astea practic am avut câteva secunde de palpitații și pe holter se văd că sunt niște extrasistole benigne, că așa se numesc. Practic e un sentiment reconfortant spunându-i pacientului că ar fi bine totuși să nu mai mănânci așa de mult, că pe considerentul că se poate irita inima, pur și simplu să devină hiperexcitabilă și prin poziția efectivă a acesteia. Când ne expunem la temperaturi ridicate, supra-solicităm sistemul cardiovascular prin creșterea debitului cardiac și prin scăderea tensiunii arteriale, fenomene care afectează persoanele care suferă de aritmie cardiacă. Vă rog să ne spuneți, domnule doctor, cum sunt afectate aceste persoane pe timpul verii, când organismul luptă să scadă temperatura corpului prin transpirație și prin dilatarea vaselor respirative. Cumva elementele care sunt relaționate așa cu agravarea manifestărilor întotdeauna au un substrat, adică pacienții care au astfel de accentuări în condiții de căldură, că vorbim de hipertermie, au un substrat al acestor manifestări. Și cumva v-aș putea spune că mecanismul de bază e relaționat cu faptul că scăzând debitul circulant de sânge din organism prin nehidratarea corespunzătoare, practic inima, pe același mecanism ca al anemiei de care vă ziceam, lipsa de celule roșii, inima trebuie să pompeze mai mult, să pompeze mai repede pentru a asigura debitul cardiac necesar și perfuzarea tuturor organelor. Acum, la o persoană care de fond este pe un teren de ăsta mai hiperexcitabil, că așa se numește, că practic funcția asta cardiacă de a bate inima între 60 și 100 de bătăi pe minut este condiționată de două sisteme la nivelul organismului. E un sistem nervos care se intitulează simpatic și un sistem nervos parasimpatic. Și practic balanța asta influențează menținerea frecvenței cardiace în condiții normale în repaus și accelerarea ei în diverse condiții, cum ar fi una dintre ele și hipertermia, când se activează și sistemul adrenergic, care e un sistem care, efectiv, ca și în mecanismul de frică și reacție la frică când se descarcă mai multă adrenalină, accelerează ritmul cardiac. Dacă avem un substrat de fond asociat, automat tulburările se agravează. După evaluarea simptomelor și efectuarea examenului fizic, medicul cardiolog poate să efectueze o serie de teste pentru a confirma prezența aritmiei și pentru a detecta cauzele apariției acestea. Vă rog să ne spuneți ce investigații pot fi efectuate pentru a confirma prezența ritmului cardiac anormal. Pentru a confirma prezența acestora, baza este electrocardiograma și ritmul electrocardiografic. Plecăm de la electrocardiograma de repaus, cum vă ziceam, care e de o înregistrare de 10 secunde și mergem până la înregistrările Holter EKG, care pot fi cu durată de câteva luni. Acum, important este, pe lângă aceste situații,
Este important să investigăm din mai multe perspective inima, pentru că palpitațiile astea de cele mai multe ori nu sunt permanente sau nu sunt zilnice sau multă lume nu își permite să pună implantarea unui dispozitiv EKG pe o perioadă extrem de lungă. Și atunci, în condițiile în care lucrurile sunt sporadice, există și investigații colaterale care trebuie investigate pentru a exclude anumite patologii. Pentru că dacă vorbim de, spre exemplu, de cele mai frecvente cauze ale tulburărilor de ritm și ale palpitațiilor, cele mai frecvente sunt relaționate cu hipertensiunea arterială, care e o condiție care este extrem de întâlnită și cu o incidență foarte mare în țara noastră, dezechilibru glandei tiroide, fumatul, consumul de alcool și consumul de substanțe energizante și stimulante. Acum, practic, toate aceste lucruri au tendința de a supra-solicita inima. Și plecând de la premiza asta, aș vrea doar să vă spun, ca să înțelegeți care e logica, că în condițiile în care un episod de tipul palpitațiilor nu e resimțit permanent, dar apare și e deranjant, un mecanism prin care poate fi identificată stabilitatea electrică a inimii e reprezentat și de testul de efort EKG. În condițiile astea, practic, pacientul care are un episod, să zicem, o dată la o săptămână, o dată la două săptămâni și i-am pus un hold EKG, nu s-a înregistrat nimica, din păcate n-a apărut nimica, pe electrocardiograma de repaus nu are nimica, atunci, în condițiile astea, practic, apare și indicația de a efectua un test EKG de efort, pentru că prin testul de efort se supra-solicită mușchiul inimii, pacientul efectuând efort fizic până la nivele maximale și atunci inima, cum ziceam, practic, fiind supra-solicitată, dacă e slăbită, are tendința de a genera manifestările și de a fi surprinse. Practic, testul de efort cumva și întărește ideea că inima reușește să ducă stresul și lucrurile care se întâmplă și pe fondul unor palpitații care nu se identifică, înseamnă că nu sunt niște chestii care să aibă un caracter malign. Colateral, discutând despre investigații, e foarte important în prealabil efectuării unui test EKG de efort, e foarte important să fie efectuată și o ecografie cardiacă. Pentru că ecografia cardiacă cumva are rolul de a verifica impactul hipertensiunii de care vorbeam asupra inimii, în condițiile în care un pacient se confruntă cu o tensiune de câțiva ani buni, practic începe să vadă modificările pe ecografie prin îngroșarea inimii, prin rigidizarea acesteia și tot aspectul tipic al unei cardiopatii hipertensive, cum se numește. Și pe lângă asta se evaluează foarte mult și capacitatea contractilă a inimii, pentru că dacă vorbim și de componenta de boală cardiacă ischemică, care este infart, reprezentată de infart, de angină pectorală, cumva și în condițiile în care inima suferă că nu este alimentată cum trebuie, se dezechilibrează din punct de vedere electric și atunci trezește suspiciunea unor eventuale palpitații și aritmii care ar putea avea anumite consecințe. Tratamentul depinde de tipul și de severitatea aritmiei. Variantele de tratament includ medicamente, modificări ale stilului de viață, terapii invazive, dispozitive electrice sau intervenția chirurgicală. Rog să ne spuneți, domnule doctor, cum se realizează terapiile invazive și în ce constă tratamentul chirurgical? Terapiile invazive, în principiu, sunt terapiile care ajung ca ultimă linie la tulburările de ritm, la aritmiile care au un potențial malign, cum ziceam, de a pune viața în pericol, sau sunt cele care nu mai pot fi controlate eficient prin medicație și prin măsurile farmacologice. Acum, terapiile astea sunt variabile în funcție de tipul aritmiei pe care o are persoana respectivă. Dacă vorbim de un ritm încetinit, spre exemplu, că vorbeam de bradicardie, pentru a restabiliza funcția normală a inimii și ritmul cardiac normal, pacientul există posibilitatea să aibă nevoie de un stimulator cardiac, care este un dispozitiv implantabil, care se implantează
practic subcutanat, sub piele, la nivelul, la nivelul pectoralului. Și din acest dispozitiv, care e cumva ca un generator, pentru că el generează impulsurile alea electrice pentru a activa inima în locul centrului care e afectat, prin intermediul unei sonde care este implantată prin vasele de sânge până la nivelul, la nivelul inimii, se transmit impulsurile alea electrice care sunt programate pentru a asigura funcția cardiacă normală. Acum, dacă stăm să vorbim de o aritmie care are un caracter malign, cum vă ziceam, ritmurile foarte rapide, cum ar fi condiționate de o boală cardiacă ischemică, spre exemplu tahicardia ventriculară, așa sunt numite, sau fibrilația ventriculară, care pot conduce și de cele mai multe ori conduc la stop cardiac, condițiile astea fiind întâlnite la pacienți cu inima mult slăbită, în care circuitele electrice sunt foarte proaste, și există un risc mult mai mare de a genera aceste aritmii. Pentru prevenția acestor episoade se implantează defibrilator cardiac implantabil, care practic e un dispozitiv asemănător cu cel pe care vi l-am enunțat mai devreme, doar că are un alt rol. Practic, în condițiile în care el sesizează că ritmul o ia într-o degringoladă, devine anarhic, practic el dă un impuls electric pentru a reseta inima. Vorbind de alte categorii de intervenții, pentru intervențiile relaționate cu fibrilația atrială sau pentru episoade de tahicardia atrială care sunt din zona superioară a inimii, nu cum ziceam cu cele de tahicardie ventriculară, cât și pentru anumite episoade de tahicardie ventriculară, există o procedură electrică care se numește ablație. Ablația, practic, reprezintă o procedură minim invazivă prin care, cu ajutorul unor echipamente foarte de dimensiuni foarte mici, practic sunt niște sârme, așa pe înțelesul tuturor, în termen medical se zic catetere și ghiduri care se implantează până la nivelul inimii, cu ajutorul unor electrozi care sunt aplicați pe mușchiul, efectiv pe mușchiul inimii, se realizează o hartă electrică a inimii pentru a identifica care sunt zonele alea care nu funcționează cum trebuie și generează palpitațiile astea. Odată ce sunt identificate zonele alea, cu ajutorul sistemelor inteligente, practic există mai multe metode prin care circuitele alea electrice care nu sunt bune sunt efectiv scurt-circuitate. Exact ca la un circuit electric sunt scurt-circuitate pentru a nu mai genera dereglări de ritm cardiac și pentru a preveni episoadele. Din păcate, aceste metode, cum ziceam, sunt și minim invazive, au anumite complicații care nu sunt foarte frecvente, adică sunt de ordinul 1% sau chiar și mai jos, dar din păcate au oarecare recurență a reapariției episoadelor. Adică de cele mai multe ori pacientul după 2-3 ani cam reîncepe să le resimtă. Dar cumva, având în vedere că medicația e depășită, nu reușește să controleze nimic, că devine o terapie necesară și obligatorie, pentru că bătăile astea cardiace care sunt rapide în general și nu sunt controlate ajung să epuizeze inima. Orice bătaie excesivă ajunge să epuizeze inima. Acum, discutând de o procedură chirurgicală, există și procedură chirurgicală care poate fi efectuată pentru a opri circuitele astea electrice, cum ar zicea, și practic sunt niște proceduri care se efectuează în condițiile unei intervenții pe inimă, care în asociere practic generează niște proceduri din astea prin care prin crestarea miocardului, mușchiului inimii, efectiv se blochează circuitele respective pentru a nu mai genera palpitații. Cam astea ar fi elementele esențiale când vorbim de un tratament al aritmiilor. Prevenția joacă un rol important în cazul aritmiilor cardiace. De aceea este important să ne prezentăm la medicul cardiolog încă de la primele simptome sau pentru un consult de rutină în vederea identificării aritmiei. Vă rog să ne spuneți cum poate fi prevenită aritmia cardiacă. Prevenția funcționează peste tot, ca să zicem așa. Adică
Cum vă ziceam și mai devreme, factorii aia care sunt cei mai frecvenți provocatori ai acestor aritmii, totodată dacă sunt contracarați, previn și apariția acestora, creșterea în frecvență, în recurența episoadelor. Ce trebuie să facem, începând de la măsurile non-farmacologice, practic vorbim de stilul de viață al pacientului, care ar trebui să nu conțină substanțele stimulante, substanțele energizante, de tipul ceaiurilor cu conținut crescut de cafeină, de tipul cafelelor în exces sau fumat, care asociază și el un risc crescut de generare a aritmiilor. Totodată, pe lângă acestea, vorbim și de partea de activitate fizică. Activitatea fizică care are un rol foarte important în echilibrarea sistemului nervos al inimii, cu ce vă ziceam mai devreme, sistemul adrenergic și sistemul parasimpatic, pentru că prin mișcare, practic, se produce o predominanță a sistemului parasimpatic, care la nivelul inimii are rolul de a potența și de a scădea excitabilitatea inimii și totodată de a reduce aceste manifestări ale palpitațiilor. Peste componenta asta care ține de fumat, substanțe stimulante, energizante și activitate fizică, mai avem și componenta relaționată cu alimentația. Alimentația, pe de o parte, dacă e neadecvată, produce obezitatea, care produce un stres suplimentar pe cord, și când vorbim de stres, vorbim de capacitatea de a genera aritmii și de a genera palpitații. Pe de altă parte, și o alimentație din punct de vedere micro și macroenergetic corespunzătoare, practic aduce cumva un echilibru când vorbim de anumite elemente de genul magneziului, de genul zincului, de genul vitaminei C, aduce niște enzime, aduce niște catalizatori, aduce niște minerale în organism care au rolul în a stabiliza celulele musculare și în a le reduce din excitabilitatea propriu-zisă. Cam astea sunt așa la nivel general măsurile non-farmacologice și rolul lor. După aia, când discutăm de prevenție, cumva prevenția e relaționată și cu prevenția agravării hipertensiunii arteriale, care vă ziceam că e foarte frecventă. Și atunci, pe partea de control a hipertensiunii arteriale, odată toate măsurile astea au un beneficiu, pentru că și scăderea în greutate conduce la reducerea tensiunii arteriale și mișcarea prin îmbunătățirea elasticității conduce la scăderea tensiunii arteriale, dar totodată la unele persoane vorbim și de introducerea medicației, care cumva medicație pentru tensiune, nu medicație pentru aritmii, pentru controlul tensiunii arteriale, pentru a reduce recurența aritmiilor. Pentru că mai avem și medicație specifică pentru aritmii în condițiile în care acestea apar și necesită tratament. Infarctul miocardic, o altă maladie, reprezintă afecțiunea care are loc atunci când fluxul de sânge către inimă este întrerupt brusc, ceea ce provoacă leziuni titulare în interiorul inimii. Acest lucru este rezultatul unui blocaj care se produce în una sau mai multe artere coronare. Există mai mulți factori care pot cauza un blocaj al arterelor coronare, mai ales că unele dintre cele mai importante vase de sânge sunt aceste artere coronare. Ele transportă sângele bogat în oxigen către toate organele din corp, inclusiv către inimă. Vă rog, domnule doctor, să ne spuneți care sunt cauzele infarctului miocardic și care sunt factorii de risc ai acestei maladii. Cauzele pleacă de la nerespectarea măsurilor unui stil de viață sănătos. Acum, dacă mai avem și ghinionul să avem un teren genetic prost, practic lucrurile sunt accentuate și sunt apărute mai precoce, ca să zicem așa, în evoluția vieții unui pacient. Practic, factorul numărul 1 care e provocator al bolii cardiace ischemice este reprezentat de fumat. În principiu, fumatul dereglează foarte mult mecanica vaselor de sânge, nemai reacționând corespunzător la contracție și la dilatarea vaselor, care este necesară în funcție de stadiu în care se află inima sau în funcție de
situația în care se află persoana respectivă, că vorbim de frică, că vorbim de un episod psihoemoțional intens sau de efort fizic, asociat discutăm și de dereglarea profilului lipidic din sânge și anume creșterea colesterolului din sânge și a trigliceridelor care prin exces conduc la depunerea acestora pe pereții vaselor de sânge și la formarea plăcilor de aterom, cum sunt ele numite, plăci de aterom care în condițiile în care avem un vas care nu reacționează corespunzător, la un moment dat se rup și în condițiile în care o placă se rupe, practic generează un mecanism de reparare, un mecanism de reparare cu trombocite, că așa sunt numite particulele din sânge care se ocupă de repararea leziunilor vasculare, care conduc la reducerea fluxului de sânge brutală sau chiar oprirea completă a fluxului de sânge pe vasul respectiv, generând infarctul. Cam astea sunt lucrurile generale când vorbim de infarct. Bineînțeles, putem să lucrurile pot fi și mult mai detaliate, pentru că, cum vă ziceam, patologiile sunt condiționate și de anumite elemente care țin de coagulabilitatea sângelui, care sunt condiționate cumva genetic, dacă sunt probleme genetice. Și totodată vorbim și de ceilalți factori care, dacă sunt exprimați, ca să spunem așa, cum sunt factorii de risc precum obezitatea, printr-o suprasarcină a inimii, sedentarismul, practic prin scăderea elasticității vaselor de sânge și promovarea acestei rigidități și a depunerilor de colesterol, practic toți conlucrează în agravarea situației vaselor și la un moment dat înfundarea acestora. Complicațiile unui infarct miocardic pot să aibă loc imediat după un infarct sau este posibil ca acestea să aibă nevoie de timp pentru a se dezvolta. După un infarct miocardic, o complicație evidentă este un al doilea infarct, care poate să apară pe domeniul unei alte artere coronare aterosclerotice sau în aceeași zonă, dacă există celule vii care au rămas în zona necrozată. Vă rog să ne spuneți care sunt complicațiile infarctului miocardic. Complicațiile infarctului miocardic sunt de mai multe forme, așa discutăm la nivel general pe înțelesul tuturor celor care ne urmăresc. Prima complicație e moartea mușchiului care este irigat de vasul care a fost înfundat prin infarctul respectiv. Moartea aceasta a țesutului muscular conduce la scăderea capacității de pompă, că practic zona respectivă nu va mai funcționa corespunzător. În funcție de magnitudinea și de localizarea acestui infarct, pot surveni anumite manifestări care sunt cumva cu o dinamică care pot duce până la moarte subită, pentru că un țesut care este fibrozat și mort se poate rupe și atunci se poate produce o ruptură cardiacă. O altă complicație pe care v-am menționat-o și mai devreme e reprezentată de hiperexcitabilitatea sau dezechilibru electric care se produce la nivelul țesutului afectat, care e un promotor și un generator de palpitații. O zonă care este infarctizată este destul de deschisă, ca să zicem așa, sau o zonă oportună pentru a genera tahicardii ventriculare care pot conduce la un stop cardiac. Pe lângă acestea, infarcturile, generând o inflamație la nivelul inimii, pot produce și acumulări fluide în jurul inimii, pot produce și pericardite și inflamații ale țesutului care ține, săculețul care ține efectiv inima. Cam astea sunt lucrurile generale. Pe de altă parte, în funcție de zona în care se produce acest infarct, se pot produce și încetinirea ritmului cardiac sau blocuri, cum sunt numite ele, blocuri de conducere, care și ele la rândul lor pot destabiliza și pot conduce pacientul în șoc, în stare de șoc și cu o evoluție nefavorabilă. Simptomele clasice ale infarctului miocardic sunt angina instabilă și dificultățile de respirație. Totuși, infarctul miocardic se poate manifesta în diverse feluri și de aceea este important să se monitorizeze și apariția altor simptome.
Vă rog să ne spuneți cum se manifestă infarctul miocardic. Infarctul miocardic se manifestă cel mai tipic, că vorbim de manifestarea tipică, prin durere toracică. Durere toracică care are o localizare retrosternală în spatele osului central al cutiei toracice, unde se inseră, pe care se inseră coastele. Este o durere care, cel mai frecvent și cel mai tipic, are un caracter constrictiv, e un caracter de strângere sau de apăsare puternică resimțită în spatele sternului. Durata e important de știut că, în general, o astfel de durere, după ce depășește 20 de minute, cam ridică suspiciunea unui infarct de miocard, pentru că e clar că e 20 de minute de suferință și deja începe mușchiul să sufere foarte mult. Și totodată mai sunt manifestări colaterale, cum ar fi durerea asta din piept, din spatele sternului, de multe ori are tendința să iradieze, prinzând mai multe traiecte nervoase. Există posibilitatea ca durerea să iradieze în umărul stâng, există posibilitatea să ajungă chiar până în degetele de la mâna stângă, poate să iradieze și la nivelul stomacului, în epigastru, submandibular, cu o senzație de nod în gât puternică sau în spate, între cei doi omoplați. Cam astea sunt manifestările tipice ale infarctului. Bineînțeles, acum, ideea e că un infarct poate fi cumva surprins la un pacient care poate să aibă o simplă durere în cot. Adică sunt manifestări atipice, sunt manifestări care, cumva, dacă ești cu factori de risc, cam ar trebui să, când ai o jenă, când ai ceva în zona toracică și ești un pacient care are factori de risc, în principiu cam trebuie să te gândești că ar trebui să fie făcută o evaluare cardiovasculară, mai ales dacă vorbim de cineva după vârsta de 35 de ani. Dacă ajungem la vârsta de 65-70 de ani, pot să vă spun că putem vorbi de un infart care efectiv să nu aibă durere. E un infart pentru că în condițiile în care sistemul nervos degenerează, în condiții de îmbătrânire sau în condiții de asociere cu diabet zaharat pe un termen mai lung, care mănâncă efectiv nervii și scade sensibilitatea generală a organismului, infarctul poate apărea ca o simplă senzație de sufocare instalată brusc la pacienții vârstnici. Pentru că la bătrâni, efectiv, sufocarea asta, care în termen medical se numește dispnee, poate fi semn sugestiv de infarct miocardic. Și de asta e necesară evaluarea pacienților în condițiile în care au astfel de manifestări. Infarctul miocardic reprezintă o urgență medicală care are ca substrat blocarea arterii de la nivelul inimii cel mai frecvent de către un jac de sânge. Oprirea bruscă a fluxului arterial la nivelul miocardului duce la distrugerea acestuia și poate determina decesul pacientului. Vă rog să ne spuneți, domnule doctor, care sunt tipurile de infarct miocardic. Tipurile de infart sunt condiționate de localizarea acestora din punct de vedere medical, pentru că în funcție de artera coronară care este infundată sau de ramul din artera coronară principală, au anumite localizări și pot avea un anumit impact asupra organismului. Așa, ca să vă dau un overview, să zicem așa, o imagine generală. E important ca pacienții să știe că inima e vascularizată de două artere coronare. Una care e numită artera coronară dreaptă și una care este artera coronară stângă, care cumva ajung să irige cam 50-50% fiecare din suprafața inimii. Acum, artera coronară stângă, de cele mai multe ori, când pleacă, pleacă ca un trunchi comun care se bifurcă în două ramuri principale. Și atunci putem vorbi, în funcție de vasele care sunt înfundate, putem vorbi de un infarct miocardic cu localizare anterioară, cu peretele anterior al inimii, cu localizare laterală, cu localizare posterioară, da? Sau un infarct care se produce la nivelul ventriculului drept, ca și tipologie și ca și localizare efectivă a infarctului. Prima investigație care se face pentru stabilirea diagnosticului de infarct miocardic este electrocardiograma. Uneori, electrocardiograma inițială poate fi normală și medicul va repeta de mai multe ori această electrocardiogramă pentru a urmări în evoluție anumite modificări specifice.
Rog să ne spuneți ce teste suplimentare se pot efectua pentru diagnosticarea infarctului miocardic. Pentru diagnosticare, într-adevăr, electrocardiograma e baza, pacientul se prezintă la urgențe, e obligatoriu să facem și un examen clinic corect și cât mai complex al pacientului și o anamneză corespunzătoare, pentru că, cum vă spuneam mai devreme, și simptomele, toate manifestările astea sunt un indicator foarte bun asupra unei posibile patologii de origine cardiacă. După efectuarea electrocardiogramei, în condițiile în care apar modificări pe aceasta, modificări care oarecum sunt superpozabile cu locația care suferă din inimă, practic medicul cardiolog, uitându-se pe electrocardiogramă, poate oarecum evalua zona care suferă la momentul respectiv. Ulterior, sunt necesare analize de sânge pentru dozarea și determinarea unor markeri specifici aici celulelor musculare cardiace, care în condiții de ischemie, cum e numit procesul prin care mușchiul nu mai primește un flux suficient de oxigen, în condiții de ischemie sunt eliberați în circulație. Și dozarea acestor markeri în urgență, practic, să zicem așa, certifică un proces ischemic și practic pun diagnosticul unui infarct de miocard. Mai departe se recurge la ecocardiografie pentru a vedea efectiv cât de afectată e inima, dacă peretele e complet, nu mai mișcă deloc sau e parțial. Aceștia fiind indicatori, după cum vă ziceam, că poate nu e o ocluzie completă, poate e o ocluzie care e parțială, e la risc de a se transforma în ocluzie completă. Continuăm, s-a înregistrat o tendință spre scăderea mortalității imediate pe termen lung după un infarct miocardic. Acest lucru se datorează dezvoltării unor protocoale clare de diagnostic și tratament precoce a unui pacient cu suspiciune de infarct miocardic. Scopul principal este aplicarea cât mai rapidă a unui tratament de deschidere a arterei ocluzionate și de stabilire. Metoda cea mai eficientă este angioplastia primară cu implantare de stent. Rog să ne spuneți ce constă această procedură. În primul rând, e foarte important să se știe că angioplastia primară nu este indicată chiar tuturor tipurilor de infart. Există anumite tipuri de infart care sunt infartele pe electrocardiogramă cu supra-denivelare de ST, așa sunt intitulate ele, care practic semnifică o ocluzie transmurală, e numită, practic tot peretele e o ocluzie completă și atunci tot peretele pe o anumită zonă e afectată. Pentru aceste infarcturi, da, există ghiduri de cardiologie care recomandă intervenția de urgență în primele 12 ore pentru a salva efectiv teritoriul respectiv. Pentru că după 12 ore șansele sunt extrem de mici ca teritoriul să mai fie salvat și atunci nu mai rezonează. Procedura se efectuează la 3-4 zile distanță ulterior pentru a vedea dacă cu tratamentul medicamentos s-a reluat parțial fluxul sau dacă sunt și leziuni colaterale care necesită tratament. Deci, revenind la procedură în sine, procedura de angioplastie e o procedură care e minim invazivă, o procedură care necesită un abord arterial, practic pe una din arterele de la mână sau de la piciorul pacientului respectiv care se prezintă cu infarct la spital. Se intră tot așa cum ziceam și la palpitații, se intră cu niște catetere până la nivelul arterelor coronare care irigă inima și odată ce se ajunge la nivelul arterelor coronare, se injectează o substanță de contrast în ele și se dă cu o raze X pentru a se capta efectiv prezența substanței de contrast în vasele de sânge de la inimă și pentru a vedea efectiv în zonele în care sunt îngustări sau care e ocluzie completă, practic nu ajunge să treacă substanța de contrast, se evidențiază foarte clar zona care e afectată. Odată ce e identificată zona respectivă, se constată și situația și posibilitatea de a fi recanalizată și în condițiile în care există posibilitatea de a fi recanalizată, se intervine cu un alt instrumentar de o
să zicem așa, de o finețe mult mai mare, pentru că se intră efectiv pe arterele respective cu niște sârme foarte, foarte subțiri, se depășesc zonele acelea de îngustare și pe sârmele alea foarte subțiri se livrează, practic se împing baloane la început, niște baloane foarte, foarte mici care se umflă în zonele îngustate sau în zonele înfundate pentru a destinde efectiv vasul și a-l deschide și ulterior pentru a ține vasul ăla deschis, vasul care e suferind și care e închis, se implantează un stent care practic e ca un manșon metalic care se umflă pe și el pe un balon și e ca o structură de rezistență pentru a ține vasul deschis. Acum e important de știut că odată ce e implantat un astfel de stent în organism și e deschis vasul, medicația, așa numită medicația antiagregantă, este extrem de importantă, cel puțin pentru prima perioadă. Acum lucrurile au o evoluție din ce în ce mai mare de spre a reduce perioada asta de un an de zile, cât era acum câțiva ani, o perioadă de endotelializare, cam așa se numește ea, prin care stentul oarecum e primit de organism și acesta se familiarizează cu el, pentru că, de altfel, dacă nu se ia medicația asta, se tot depun particulele alea de care vorbeam și mai devreme, trombocitele, care îl înfundă. Și, efectiv, dacă nu luăm medicația asta antiagregantă, de subțierea sângelui și pentru a nu se depune particulele pe stenturi, ajungem să le înfundăm și n-am rezolvat nimica. Există câteva modalități pentru a preveni un nou infarct miocardic, așa cum este tratamentul medicamentos. Administrarea unor medicamente poate să reducă riscul apariției unui nou infarct miocardic și poate ajuta inima să funcționeze mai bine. Vă rog să ne spuneți, domnule doctor, ce alte metode de prevenire a infarctului miocardic mai există? Pentru a preveni un infarct de miocardic, în primul rând, nu trebuie să lași plăcerea de colesterol să evolueze. Da? Cam asta e elementul principal. Acum, ca și protecție generală, în nivelele controlate de colesterol, oprirea fumatului și activitate fizică sunt măsurile non-farmacologice esențiale pentru a preveni un infarct. Pe lângă acestea, medicația la un pacient care deja are angină pectorală, cum e numită, au început să se îngusteze vasele și în anumite condiții începe să simtă că dacă inima cere mai mult sânge, nu mai ajunge să treacă mai mult sânge. În angina pectorală, medicația are un rol foarte important în a stabiliza efectiv progresia bolii aterosclerotice pentru a nu ajunge la îngustarea completă, pentru că pe de o parte nu mai progresează plăcile de care vorbeam de colesterol prin medicație hipocolesterolemiantă, dar totodată ele și stabilizează plăcile pentru a reduce riscul ăla de care vă spuneam de a se rupe. Totodată prin controlul hipertensiunii arteriale, care generează practic, odată ce ai tensiune, practic ai niște forțe de frecare mult mai mare pe pereții vaselor de sânge, prin controlul tensiunii arteriale, tot așa se reduce riscul de a face un eveniment cardiac ischemic, tocmai prin mecanismul ăsta, că reduci riscul de a rupe acele plăci de colesterol care pot genera infarcte de miocard. Vă mulțumesc, domnule doctor Ștefan Buznatu, pentru participarea la emisiune și vă aștept și într-o emisiune viitoare. La revedere, plăcere. Mulțumesc și dumneavoastră, celor care ne-ați urmărit, o zi bună. Și eu vă mulțumesc și vă doresc multă sănătate. La revedere, să rămână!